Bună, sunt eu, vecina ta, și astăzi pare că o să fac o operație pe creier. Mai și tot felul de ustensile, am chiar și mănuși. Asta o să o folosesc foarte puțin, dar e de ajutor. Și da, am chiar și mănuși pentru că o să fac gnocchi și îmi trebuie mănușile ca să decojesc cartofii încă fierbinți. Pentru că așa îmi recomandă domnul Gordon Ramsay în rețeta lui de gnocchi cu mazăre. Eu o să adaug și niște bacon în plus, pentru că vreau și niște carne, nu doar cartofi cu mazăre. În principiu este un fel de mâncare simplu, gustos și până la urmă cui nu-i plac cartofi, nu? Am deja cartofii la fiert, mai durează puțin până sunt gata. După aceea o să-i fac piure, o să-i presez cu această presă. O să-mi ia ceva, durează destul de mult, dar rezultatul e pe măsură. O să-i amestec cu făină, cu ricota, cu sare, cu piper, cu ou și cam atât. Îi fierb puțin în apă cu sare, apoi îi trag la tigaie în unt, pun și mazărea și baconul îl fac separat la cuptor. Mie îmi place să fie foarte crocant baconul și cam asta o să fie felul de mâncare. Aici îmi spune că pot să folosesc și vinegretă, ca un fel de sos, așa, dar nu știu dacă mă încântă prea tare. Eventual, poate să folosesc mai mult unt sau mai pun o lingură de ricota, ca să aibă totuși o cremozitate, să nu fie chiar așa fără sos acest fel de mâncare. Și da, ce să zic, n-am mai făcut niciodată. De la paste de casă la gnocchi e doar un pas, de fapt nici măcar un pas, e o jumătate de pas. E mult mai simplu să faci gnocchi, zic eu, nu știu acum. Presupun. Din ce am văzut aici, presupun că e mai ușor. Vreau totuși să măsor până una alta, până mai fierb cartofii. Să măsor făina. Să se observe, da? Făină specială pentru paste. Aici este o pastă super drăguță, farfale. Și aceasta este o făină specială pentru farfale. Și pentru patiserie. Pentru chestii de... uite, e chiar pentru gnocchi. Doamne! Da, specială pentru gnocchi, deci. Dacă nici așa nu-mi ies, nu știu ce să mai zic. Îmi trebuie 175 de grame. Și hai să bat și oul. Trebuie bătut separat un ou. Se putea și mai elegant de atât, dar e în regulă. Hop. Fierb cartofii ca lumea. Nu-l bat chiar acum. Din nou, un fel de mâncare foarte simplu, elegant. O să încerc să le dau și o formă asemănătoare cu aceasta. De aici, din imagine. Vă mai arăt o dată, da? Hop. Bun. Ușor zimțată. O să revin când o să fiarbă și cartofii. Așa sper să fiu și eu, la fel de fericită. Chiar pare că are un aluat aici. Poate chiar aluatul de gnocchi, cine știe. O să vedem. Au fiert cartofii. Am mai consultat încă o dată rețeta și acum trebuie să-i decojesc întregi și să-i tai în sferturi și să-i usuc pentru vreo 5 minute la 200 de grade în cuptor. Și abia apoi îi zdrobesc și amestec cu făina, ricota, oul, sarea și piperul. După aceea dau la frigider aluatul care se formează ca să se răcească. Apoi îl porționez, formez practic gnocchi și după aceea îi fierb, îi scurg de apă, îi pun în apă cu gheață, iar îi scurg de apă, după aceea îi trag la tigaie. Da? Complex. Ok. Eu o să folosesc acest cuțit pentru decojit. Chiar și cu mănușile. Sunt destul de fierbinți. Știți că am spălat înainte să-i fierb. Nu este coaja murdară. Și e destul de subțire. Avem unul
În rețetă avem nevoie de 1 kg de cartofi pentru 4 porții. Am uitat să precizez asta. Nu trebuie să-i stropesc cu nimic, cu ulei, cu sare, cu absolut nimic. Îi pun așa cum sunt, 5 minute la 200 de grade cât să se usuce. Am cartofi uscați. Încă iese aburul din ei. E mai greu decât pare, să știți. Revin după ce fac pe toți. A durat mai mult decât mă așteptam, dar am reușit. Bun, adăugăm oul bătut și 100 de grame de ricot, am spune. Sare, piper. Zice să pun piper alb. Doar din punct de vedere al esteticii, pentru că piperul negru s-ar observa, doar că eu nu am piper alb, așa că o să pun tot piper negru, pentru că nu mă deranjează atât de mult. Gustul, sincer, este cam la fel. Amestecăm. Cu mâna este cel mai ok. Sincer, o să congelez o parte, pentru că n-am cum să mănânc atâția. Și este aluatul. Foarte drăguț. Hai să-l porționăm. O porție. Să vedem. Hop. Am dat drumul la apă, am dat. Îi fierbem, îi scurgem, îi tragem prin unt. Între timp fierbem și mazărea, 2-3 minute. Cam asta este. Eventual îi porționez și pe ăștia. Gnocchi. Revin cu rezultatul aproape final. I-am porționat și eu cum am putut. Acum, până la urmă, mi-au ieșit niște gălușcuțe de cartofi. Mă arăt imediat. Stați să bag asta la congelator. Baconul, da, să se observe cât de crocant este. Acum am pus niște ricota antigaia încinsă și pare împrăștiat așa puțin, dar gustul, vă asigur că este extraordinar. Încă e fierbinte. Încă se văd aburii. De aici, din partea mea, se văd. Nu știu dacă se văd și acolo. Au o consistență foarte cremoasă, foarte moale. Am uitat să precizez ulei de măsline. Trebuia să mai pun tigaie. Eu am uitat, așa că am pus peste porția finală. Delicios! Delicios! Să vă arăt și de aproape. Tadam! Se aude, nu? Este o masă foarte bună. Se mai poate lucra, sincer, la tehnica asta de făcut gnocchi. În principiu se poate lucra cu tipurile de cartofi. Trebuie să mă documentez mai bine. Dar este o cină sau un prânz excepțional. Mamă, de-abia știu să-mi farfuria asta. Vă recomand și cartea de unde m-am inspirat astăzi, da? Gordon Ramsay, rețete pentru orice anotimp. Eu am zis să încerc să le fac pe majoritatea. Am mai făcut o supă cremă de mazăre, tot de aici, care se face destul de rapid și este din nou foarte bună. Sunt rețete care includ ingrediente, în special fructe și legume, care sunt foarte bune, se găsesc în starea lor naturală în anumite anotimpuri. Bine, acum că noi găsim în supermarketuri orice în orice zi, e altă treabă. Faceți gnocchi, faceți paste. Chiar vă recomand să faceți gnocchi de casă. Doamne, deci sunt foarte, foarte buni. Nu se compară nici 5% cu gnocchi cumpărați. Aceia prefierți. Aia n-au nicio treabă cu ăștia. Deci ăștia nici măcar nu mi-au ieșit 100% perfect. Deci există ceva mai bun decât ăștia. Și o să încerc să fac, o să aflu. Dacă la capitolul paste
e acceptabil să cumpărăm și paste, adică în proporție de 90%. E recomandat să cumpărăm pastele decât să le facem noi de la zero. La gnocchi trebuie neapărat făcuți de la zero. Pentru cine își dorește ceva excepțional, de bun. Gata, vă las cu vecinile ca să mănânc și eu.